poate că ne descifrează chiar aceste texte care sunt lirice. În mod evident sunt lirice. Abundă de imagini, de metafore, unele totuși comune. A fost odată dansul ploii, dansul cultilor de neam, dansul anotimpurilor, dansul lumii. Privește înaintea ta ce vezi, nu sunt decât eu, trecut, prezent și viitor. Iată, aici găsim un motto din Emilie Brontë. Ne duce cu gândul la inspirație. Și în sfârșit, ultimul text, fără să vreau, în copilărie era un bas cu Ruslan și Ludmila. Totdeauna am pus întrebarea de ce origine era Ludmila și de ce origine era Ruslan. Și se pare că am găsit descifrarea în timpul evenimentelor de la Moscova, în 1991 și 93, când președintele Sovietului Suprem era unul Ruslan Hasbulatov, cecen. S-ar putea ca Ruslan ăsta să fi fost cecen la viața lui, că cecenii ăștia au un sânge... Pe Ludmila. Acapararea femeilor pe hoție, le fură pur și simplu. Nu-mi povestiți că atunci când erați mic nu vă gândeați cum o să vă furați nevasta. Nu vă cred. Eu am spus ce se întâmplă cu cecenii. Cine e Ruslan? Păi și cecenii de unde au învățat, credeți, treaba asta? E un nume cecen. Dar e frumos. Adică mie mi-a plăcut cel mai mult acest text. Numele meu este Ludmila. Vin de acolo unde prezentul devine istorie, iar viitorul este umbra a ceea ce a fost. Întoarce frazele. Și pentru că am întrebat pe domnul Pușcă cine citește asta și mi-a spus că amica Laura Butușan, eu am zis care e amică, că nu e mică. Nu, domnule, amica! Uite, am și o nepoată, iar tu te afli între adolescență și să depășești adolescența. Îți urez. Un sfat pentru Alexia adult, ăsta e un sfat și pentru tine. Copilul acesta e un divin miracol, când frunzele renasc din munguri, e primul fascinant spectacol de când pe lumea asta gânguri. Vei mai vedea castanii înfloriți cu ham-ham zburtând în soare, copilă frumoasă iubită de părinți, tu ești cea mai gingașă floare. La mintea ta de spiritul și agilă să mă cobor îmi este imposibil. Curiozitatea ta de joacă infantilă poate conduce la ceva teribil. Dacă aprins chibritul, sare în aer blocul. Copila mea, să nu te joci cu focul. Și textele astea și probabil că multele care le ai în minte sunt totuși rodul unei gândiri agile, inocente într-un fel și, într-adevăr, mergând pe această linie, nu știu unde poți să ajungi, dar se poate și aprinde, nu numai blocul, se poate aprinde o lume întreagă, așa cum era Persis o aprinde Labiș, că de-aia s-a și scăpat ușor de... Mă rog, mai sunt și alții care au aprins lumea prin scris. Eu îți urez să ajungi acolo. Bun, cam atât, domn profesor, deocamdată, da? Păi eu nu mai cred că mai pot să spun altceva. Textul este frumos, cred că și doamna Mecșor găsește prea puțin. O să ajungem mai încolo. La un moment dat de origine, acolo care lipsea balconaș. Dom'le, și eu sunt balonaș. Balonaș, da.